Ce? Alex. Dar tu ne-ai zis că ești român. Nu, vorbesc și eu pe engleză. Dad, I'm just gonna listen a bit. Da, asta e româncă, mă, nu? Da. E româncă, e româncă. Opa. Care am auzit. Taci, că dăm unul la Maxi, taci! O, da! O, da! Oh my god, I'm gonna be super cringe for singing. Da! Cât e? Gobi needs to sing that. Looks very cringe. Asta are 10 ani, pula mea! Don't tell me you listen to that. You listen to that. Yes, it's my favorite song. Yes, Ascult în fiecare zi, dau Nu scrie. it's my favorite song! Al meu are trend! That it has lyrics. Mă, voi sunteți crazy, motherfuckers. Stai, My favorite song. And I see a girl. Da! Oh my god, I'm scared. I'm scared. Auzi, chiar. Ce bă? Oh my god. Oh my god. Asta-și dă edge. Hai! See my face going. Yes! crazy. O murit! Și acum zi thank you, it's my favorite tribe song. Spune thank you. Thank you. Oh, you're not a girl. I thought you were a girl. Thank you. By a picture, you look like a You just made my day and my tribe is very happy. My tribe of negri is very happy, bă. Trebuie să scrii my tribe of negri is very happy. You want to sing more? Opa! Yes, mai bagă muzică! Answer my question. Do Ne you pot want să... Bă, ce fac să... Uai, cum face ăla? Ia! Ai, ce capul meu, bă. Dar tu nu... Yeah. Fiend. Ia! Ia că știe! Okay. Let's do. Trimite inimioare să fii tu numărul 1, bă, Iosif! Dă-i acolo, dă-i, mai, că dă-i, trebuie să fii numărul 1! Yes, așa, gata! Nu-i lăsa să-ți întreacă! Okay, and I cannot pee. My god, it says I can. Șase pee oameni this pe live. plane, and then it says I Dani cannot. Mocanu. Spânzurați-o pe Veronica aia. Okay. Okay, so Fiend. Îi scriu-mă să cânti. I know. Să cânti. Fiend. Ai, ce cap. Ce-ți cheamă Sam? Filmat, vă rog. E filmare, taci! Ah! Bine! Bine! O, zici că ci come back! All of them. All of them asking questions. Nu, eu iar ești numărul 2, ce ai pățit? Ce? Ești numărul 2. Asta e competitive next level. Ca ce ăsta TikTok pe rank? Că Bă, ce morti mâțul ăla, pula mea, omoră-l odată, că-i vai capul lui. Omoră! Ai ce cap, bă, da uite-te la el. Ioi, fumat. Ai. Tanti Mărioara. Oho, cu neamul! Cu familia! Cu ăla-i Florisa la, mă speriu, ăștia. Du-te-mă că-i... Ma, Minecraft. Da. Oh, nu! Yo! Ai de capul meu. Faci microfonul ăla de elită. Să intre să facă caca. Da, bă, îți lași microfonul ăla de elită. Dar care lobby ăsta, mă? Care? Stai, uite ce pe live, să vedem cum îl cheamă pe ăla.
Da, hai de capul meu. Și cum să le fac? Stai, poți să intri, poți să intri. Poți să intri, stau gitare, da. Da, gata, cum ies eu din cabană? Mă. Așa ies. Așa se iese din cabană. S-a dus. Era să vreau, cred că vreau să schimb chestia aia de la copiliș unde mergeam. Rampă, Băcic! Eu dau bani! Da, te rog eu din mulți bani și... Hai de capul meu! Ai ciumflat aia din spate! Gorloc! Bă, Dă înapoi în sus! Dă înapoi în sus! Du-te înapoi pe live, dă în sus să-l vezi pe Gorloc! Uite-te! Trebuie să fac hai de capul meu. Nu s-o rup mașina în spate. Vai, imediat își dă Warcry-ul. Music. Băgăm, stai, băgăm o mania. Sanduciu. Donațiile și nouă! S-a dus Nu doresc nici la umflat aia. Nu doresc nici mâncare. Vezi că deja e prea mult pentru ea. Să fac o pauză. Să mănânce Kinder. Kinder și să joace Lego. Ai. Na. Revoluție! O revenit revoluția! Bă, o revenit revoluția! Ceaușescule! Ți-o revenit copii! Hai de pula mea. Ce pula? Căline! Ce se Căline, vezi că întâmplă? apare! Uite, ies acolo, acolo. A început revoluția mai early și nu știm noi. Revoluție! Este protest! E protest! Revoluție! Bă, ce? Pentru Protest ce? pentru ce? Cred că suntem mai mulți decât au fost la Revoluție. Hai! E mormântare, cică! E mormântare. Cine a murit, bă? Băsescu? A murit Iohannis! S-o bătut, mă, Ciolacu cu Georgescu, s-a murit. Ce-ai chisic? Am să vină armata să ți ciure pe toți. Uai, bine a fi. Na. FNAF, ce dracu? Ia auzi cum se auge, ăsta e FNAF! Doamna Roxy, mulțumesc! Uai! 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 La fel. Iară protestul! Ia uite-te la titlu, uite-te la titlu, turul 2 înapoi! Stânga sus! Turul 2 înapoi! Călin Georgescu președinte! Ce dracu protest e ăsta? Ce se întâmplă, mă, bă, E, efectiv să vină așa armata să-ți oprească, nu-ți mai da... Deja îți faci fantezii. Alt umflată. Bă, sincer, dacă era America, venea King Moșeciu. Veni! King vom veni! Io. Deci ce fericită. No. Ce pula? Valeriu. Asteata. Vasile. Uai, neagra! Bă, eu la foc casa, mă. Spune-mi ce pula mai putut acolo, cale, N-ai Victor, tu-ai găsit în 2 ani dormit din canale? Nici tu nu
joc cu gura aia! M-am băi, băga mea și pula mea la zi YouTube.